Bună dimineața! Da? Nu știu cât de bună este pentru voi, dar cam așa arată peisajul aici la Devil's Fork Gap. Ce să zic? Ne îndreptăm către Sam's Gap cu speranța că, într-un fel sau altul, vremea se va îmbunătăți. Să văd eu dacă pot să urc peste. Da? Deci am urcat treptele astea, poteca continuă așa. E frig, precum vedeți este o lapoviță, dar noi ne continuăm drumul. Ce să facem? Nu există altă variantă decât înainte. Bun. Dar peisajul este frumos. Din nefericire încep să alunec, așa că voi pune telefonul deoparte. Deci, Sam's Gap ar fi 8,5, Hogback Ridge Shelter 6,1. Nu cred că se pune problema să ne oprim la shelter. Vom continua spre Sam's Gap și în funcție de vreme vom hotărî ce facem acolo. Ce să zic? Pădurea arată frumos. A început să dea cu ceea ce aș numi eu măzăriche. Așa că vă mai arăt puțin cam cum arată pe aici, cu rododendron plin de zăpadă. Așa. Și bag telefonul la loc că poteca e destul de alunecoasă acum, mai ales după ce a plouat dimineață. Acum s-a transformat în ceea ce vedeți. Ok. Asta e. Pe măsură ce urc, stratul de zăpadă devine tot mai, hai să spunem, consistent, deși acoperă tot mai mult pământul. Da? Dar cel puțin nu bate vântul. Și am ajuns și la o frumoasă cascadă. Pe aici voi trece, dar până una alta, ia uitați. Da. Așa arată pădurea cu zăpadă. Noi continuăm așa, în direcția așa. Da. Asta. Așa cum vedeți, poteca a devenit poteca de iarnă. Da? Deși în fața mea tocmai m-au depășit Daddy Lama și Navigator. Navigator, un băiat din Moscova, care locuiește în Moscova și care probabil că a fugit de încorporare, ca să fim sinceri, având în vedere situația din Rusia acum. Destul de tânăr, deci undeva până în 30 de ani,
Dedi Lama, undeva dincolo de 60. Da. Oricum, peisajul rămâne în continuare foarte frumos. Da. Poteca este ok. Da. Trebuie să ajungem undeva acolo, sus, în ceață. Da. După care să coborâm la Sam's Gap, unde verificăm ce spun meteorologii și luăm o decizie. Până atunci însă să ne bucurăm totuși de peisajul ăsta. Aha. Asta este. Să-i dăm bătaie. Ok. Da. Cam așa este. Continuă să ningă, zic eu. Poteca este asta. Așa arată. Cam tot. Ce să vă zic? E frumos. Astea-s bețele sprijinite de copac. Încolo mergem. Asta. Cam așa arată. Foarte frumos. Foarte frumos. Mai avem vreo 6 mile până la Sam's Gap. Cam așa arată. Am urcat. Acum începem să coborâm. Urcăm din nou un moțoțoi ăsta din față și coborâm în Sam's Gap. Cred că sunt dincolo de -5, dincolo în jos, ca să zic așa. Destul de frig, motiv pentru care cred că vom căuta un adăpost ceva mai cald pentru noaptea care vine. Până atunci însă avem de mers. Da. Tot continui să merg prin pădurea asta înzăpezită. Am început să cobor ușor. Cred că mai am un moțoțoi, acela care se ghicește acolo. Să mă opresc puțin pentru că mi-ar place să filmez mai mult, dar dorința de a sta în picioare este ceva mai mare, așa că asta e. Da, cred că moțoțoiul acela mai avem de urcat și pe aceea de coborât încă vreo, probabil 3 mile. Până la Sam's Gap se anunță o noapte foarte rece, deci spre -10 grade, motiv pentru care, odată ajuns la Sam's Gap, o să mai verific încă o dată prognoza și dacă rămâne așa, o să încerc să găsesc un locșor cald unde să pot să dorm cel puțin o noapte. Ok, mersul până zăpadă nu este chiar așa de plăcut, dar am ajuns la Hogback Ridge Shelter, care este acolo. Nu știu dacă îl vedeți. Ia să văd dacă pot să reglez puțin. Așa. Deci se vede acolo printre copaci. Așa. Bun, poteca noastră evident continuă în sus. Mai avem 2,4 mile. Să zic așa. Na, să vezi, drăcie, că parcă ar începe să se vadă puțin soarele. Da.
aici pe o șa și așa se vede. Da. Uitați-vă, așa este ceața asta înghețată care s-a abătut asupra noastră, care abia așteaptă să ne înghită. Bun, a început să sufle și vântul puțin, așa că chiar mă bucur că începe să urce poteca, pentru că reușesc să mă încălzesc. Așa. Coborâm, parcă încep să se audă zumzete de mașini, ceea ce înseamnă că Sam's Gap este aproape și înseamnă că urmează un iamănene și, evident, un duș cald, nu de alta, dar am cam înghețat. Parcă să mai, ce să zic, s-a mai luminat, a spune, dar că începem să avem și umbre chiar. Foarte bine. Da, nu cred că va ține mult, așa, dar în continuare frig. Frig, adică dincolo de 0 grade, dincolo în direcția greșită. Așa că perspectiva de a petrece noaptea în cort pe aici nu este tocmai plauzibilă, așa că vom alege alternativa comodă și caldă. Bun, mai vă spun eu câte ceva când ajung la Sam's Gap. Da, n-am avut de ce să mă bucur prea mult, că lumina aceea mai multă a dispărut instantaneu. Ia uitați-vă ce frumos să ved. Toți copăcei ăștia acoperiți de zăpadă. Ce să zic? Cred că mai am cam o jumătate de milă până la Sam's Gap. Prognoza nu se arată bună. Așa că vom căuta un lăcaș cald. Dar până una alta vă mai arăt câte ceva de aici. Așa cum auziți, am ajuns la Sam's Gap, se și vede strada. Poteca cred că continuă pe partea cealaltă. Până una alta, să văd pe unde ajung eu. Acolo, da, cred că se trece pe dedesubt. Evident. Ia uitați-vă, pirulețe frumoase. Da, cred că ok. Bun. Ce să zic? Să procedăm. Că altceva nu avem de făcut.
Așa arată pădurea, de acolo de undeva am venit. Mă rog, ca un epilog, așa, a zilei de astăzi, am ajuns în Erwin, Tennessee. Am tot spus North Carolina, dar am greșit. Ia uitați-vă ce am găsit eu aici. Da? Ia uitați ce frumos arată Pontiacul ăsta. Da. Da. Da, foarte frumos. Ok, cam așa arată. O să vă arăt și orașul probabil la un moment dat. Nu este chiar rău. Mă rog, acum drum spre mâncare.